Astăzi este duminică, 22 ianuarie 2017, mă aflu în localitatea Călinești din județul Prahova, în crescătoria tandemului Columbofil, format din domnii Manole plus Ploscaru plus Matei, dacă nu greșesc, da? Acum filmăm într-unul din compartimentele porumbeilor de mască al masculilor. Încă n-au fost puși la pereche, se află tot separați, da? Da. Câte exemplare aveți aici, domnul Ovidiu? 25 cu 25. Am înțeles, deci 25 cu 25. 25 de mascul, 25 de femeie. Frumos, se prezintă bine. Văd când intenționați să-i puneți la pereche, în funcție de vreme aici la dumneavoastră, nu? În zona. Da, da. Când? În jur de cât? În jur de ce dată? 15 februarie. Cam așa, am nu? Aducem pe Columbă. Da. Am văzut că în ultimii ani ați... Un an sau doi, nu? Ați zburat bine și pe columbodrome, ați dus pe mai multe columbodrome din România porumbei. Rezultatele sunt promițătoare, trebuie să spunem. Pentru început, da. Pentru început, da. Achizițiile am văzut că au fost destul de importante, ca să nu zicem mari, ci foarte mari, nu? Pe care le-au făcut și colegii dumneavoastră din Italia, domnul Ploscaru și domnul Matei, nu? Au și acum 75 de perechi de mărcă. Da. Și o parte dintre puii reproduși am înțeles că vi-i trimit în România, învățați și zburați aici, nu? Testăm la noi. Și acolo și aici. Super. Oricum, în ultimii ani, din câte am văzut și am discutat și cu dumneavoastră, v-ați introdus mult sânge nobil în crescătorie. Am adus mulți porumbei de origini foarte bune. Foarte bune, într-adevăr, am văzut. Poți din Olimpici. Da. La mari crescători care... Ne puteți da câteva sușe așa de la crescătorii cărora v-ați adus porumbei? Deci anul ăsta am introdus porumbei de la Ave Van Berken, am doi originali. Da. Am patru de la Luca Campanini, de la domnul Florea Torin am patru. Da. De la frații Imbrea. De la Carboni, de la Eros Carboni. De la Eros Carboni, da. Da, am original direct de la domnul original de Cosmin Temes. Haideți să mergem și din coace la femele puțin. Ne deschide și nouă ușa, vă rugăm. Sunt și de la Marcon, original, de la Zenit Public. De la Gauss Gerhardt, parcă am văzut, nu? Da, am și la Gauss, da. Câți pui intenționați să... cu cât zburați? Și la lotul? În jur de 100 de pui o să... 100 de pui. Sus am văzut că aveți compartimentele de zbor, nu? Nu am avut niciodată atât de zbor. Tot că s-a da, v-ați crescut numericul și calitatea. Eu zic că șansele sunt... Da. Cele deschise sunt de la domnul Brodeanu, de la Silviu. Da. Femelele. Foarte frumoase, într-adevăr. Albastele alea mai închise, cea deschisă de acolo, de jos, și cea de jos, de la domnul Inăchescu. Da. Nu mai poseri de calitate. Rozata de la domnul, de la Muntescu, de la Răzvan. De la Răzvan, exemplarul da. Ăsta, da? Da, da. Frumoși. Și am înțeles că o să zburați acum și viteză și demifond. Am văzut și sus că aveți un compartiment de mascul de zbor da, destinat exclusiv fondului și maratonului, nu? Am diversificat pe compartimente. Putem viteză la viteză pe un compartiment, demifond pe un compartiment, demifond general pe unul și da. Unul am făcut unul de fond maraton. Super. Vorbei de un an. Testăm, vedem ce se... Da. Cam mult și am înțeles că de toți vă ocupați doar dumneavoastră, domnul Ovidiu, nu? O să... ajută și băieții cu tot. Nu, dar cu munca fizică aici. Munca fizică și... Cu pregătirea lor... Singur. Sunteți singuri, da. Eu și familia. Super, e bine că ține aproape și doamna de dumneavoastră, am înțeles că vă susține. Bine, este de la domnul Orhan. Da, asta da, care o filmăm acum. Da, și cea neagră de aici este 100% Emil Denis, e zburat în Columbodon la Cascador, o am de la domnul președinte Narcis Ciucă. Da, da, da. Noastră zburați aici la Clubul Victoria Florești, dacă nu greșesc, da, nu? Da, da. Frumos. Aceasta de la apă este o 100% bandic de la domnul Jilovean. Prima Maria sau Jilovean. La a doua? În spate. Cea dreaptă. Asta da. E de la domnul Jilovean, nu? De la Maria Jilovean, da. Și asta este de la Colnicianu, de la Adi. A, de la Adrian Colnicianu. Da, da, da. Frumos.
Păsări bune, trebuie să recunosc că am mers și pe sus, am pus mâna pe mai mulți zburători de dumneavoastră, am văzut că se prezintă foarte bine, asta înseamnă că i-ați îngrijit atent toată iarna. Asta este un doi original de la Nervort, de la... Femeia asta, da? De la cumnatul meu. N-am înțeles, deci e reprodusă din doi original Nervort. Doi original, da, este zburată și el acum nu mai concurează și ne-am mai ieșit după la el. Am înțeles că și în toamna lui 2016, acum la Pui, domnul Ovidiu, ați avut... Ați avut și locul 1 pe lansare, ați avut zboruri foarte bune, în sensul că s-au pierdut pustim. S-au rămas mulți pui, nu? Mulți. Dovadă că au reprodus bine originale. Da. Și v-ați format bine perechile în același timp? Acum lucrăm la ele. Lucrăm la perechi, de-aia nu ne grăbim. Da. Suntem pe tratament. Am înțeles că vorbiți mult timp cu Italia în fiecare zi, nu? Tandemurile mele în Italia deja au pui. Cu colegii, ei au pui deja, nu? Da. În Sicilia probabil vremea e mai bună, mai călduroasă. Plouă de o săptămână la ei, dar au puișuri. Da. Ei joacă pe columbodrome pe acolo care... Super. Pe această cale îi salutăm și pe ei prin intermediul site-ului nostru. La Riciu Cătălin. Cea mai închisă la culoare? Da. Da. Ce zburat în columbodrome. Deci asta e direct de la domnul Riciu Cătălin, din Vâlcea. Da, un tânăr crescător care a investit și el, din câte știu, foarte mult în porumbei în ultimii ani, într-adevăr. Stați bine, după cum văd. Da, m-a dus și femele și de fund, și de maraton, și de... Trebuie să fiți optimiști, domnule. Borțata este de la Cristian Ovidiu, din porumbei de... Roșia? Da. Cristian Ovidiu de la Mislă. De la Mislă, da. Și el un zburător bun, foarte bun aici, la nivel de Prahova. Da. Super. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție, domnul Ovidiu, și vă doresc mult succes în continuare. Ne așteptăm pe la noi. Mai trec, cu stimă. Numai bine.